Salut! Eu sunt Maria, aici ai vlog! Suntem pe ultima 100 de metri a coloratei noastre experiențe în China și după toate câte le-am văzut, auzit, încercat, gustat, pot zice că ne-am călit. Am învățat să tolerăm alegerile oamenilor diferiți de noi, precum și să prețuim micile bucurii din fiecare zi. Păsăriene! Mâncare! Am ajuns până aici fără nicio intoxicație alimentară, un adevărat succes pentru stomacul meu. Fără niciun conflict major, dacă e să nu pun în calcul frustrările mele pe seama sistemului de învățământ. Apropo, despre asta o să vorbesc într-un alt video. Și fără nicio restanță, cel puțin așa sper. Și după toate, parcă aș mai sta un pic. De aceea vă propun să mai colindăm împreună orașul Shanghai. Regia, pune filmul! Acum suntem la templul Jinan, templul cu o istorie foarte zbuciumată și îndelungată. Mai întâi a fost construit în secolul III după Hristos într-un oraș din apropiere, Suzhou, iar după aceea în secolul XIII a fost mutat în centrul Shanghaiului. În secolul 20, în timpul Revoluției Culturale, pe când foarte multe obiective religioase și culturale au fost distruse în China, acest templu a fost transformat în fabrică de producere a plasticului. În 1972 a fost ars până în temelii și de-abia în anul 1990 a fost deschis publicului larg după o reconstrucție îndelungată. Și acum, haideți să vedem ce e înăuntrul templului. Tot aici, în interiorul templului, se află cea mai mare statuie din marmură a lui Buddha așezat din China. Are aproape 4 metri înălțime și 11 tone de greutate. Pe care l-am observat sunt mașinile scumpe parcate chiar în interiorul templului. Nu vă amintește de nimic? I put the team on my back. I do it all for the family. Everyone think they can rap. Nobody ever gon' challenge me. Starting my week on a Sunday. They think they can make it in one day. I just been ready to take off. Waiting my turn on the runway. Never be turning around. Never be turning around. Ayy. Never be slowing it down. Never be slowing it down. Ayy. I keep my foot on the gas. I keep my foot on the gas. Ayy. I know I'm never gon' crash. I know I'm never gon' crash. Ayy.
celelalte mai multe puteri ale lumii. SUA, Marea Britanie, Franța, fiecare controlând o anumită regiune a orașului. Aceasta este zona franceză. Tot în această regiune a avut loc primul congres al Partidului Comunist din China, în clădirea ce se află chiar în spatele meu. Dacă vi se face foame, aveți toată diversitatea de street food la Yuyuan Bazaar. Cei mai gustoși colțunași chinezești în diferite forme și mărimi. Carne și fructe de mare prăjite, făcute la grătar sau în sos de soia. Ouă fierte în ceai sau ouă păstrate în sare pentru câteva săptămâni. Supe strane, merci, plăcinte cu ceapă, chifle și clătite chinezești, carte cu porc și orez, noodles, alge, tofu, orez prăjit, legume înăbușite, bile din orez lipicios, kebab chinezesc, carte cu ou, mooncakes, fructe caramelizate și uscate. Chiar și înghețat în stil turcesc. Toate scăldate în litri de ulei și presărate din plin cu piper sau îndulcite cu o grămadă de zahăr. Să nu credeți cumva că am mâncat nesănătos pe parcursul șederii noastre în China. Mâncarea tradițională, aici poți găsi o grămadă de alte chestii. Amintește un pic de Piața Centrală. Ce ați văzut până acum sunt doar câteva dintre cele mai importante lucruri experimentate de un străin în Shanghai. Mai sunt atâtea care nu pot fi redate prin obiectivul camerei. Apropo, urmează un video special în viitorul apropiat despre o China mai puțin cunoscută de turiștii străini și despre cea mai mare avere a acestei națiuni, natura și oamenii. Bine când veniți în stare, întrebuiți voi nie aici. Dacă schimbăm... Ca să fiți pe fază atunci când apare un video nou, vă îndemn să vă abonați la canalul de YouTube iVlog și să activați notificările apăsând iconița în formă de clopoțel. De asemenea, spuneți-mi ce vi se pare interesant, reușit sau nu prea, prin comentariile voastre și mesajele private și nu uitați de butonul like și share. Până la o nouă revedere! Pa, pa!